Trestia și Stejarul. Pădurea de stejar se întindea pe o suprafață mare. Era casă pentru multe animale care trăiau aici. Stejarii erau falnici și aveau coroane impunătoare. Pe lângă pădure curgea o apă, iar pe malurile ei era plin de trestii. Un stejar de la marginea pădurii, încrezut, compătimea trestia. Ce soartă tristă ai tu! Ajunge o adieră de vânt, că te și apleci până la pământ. Pe când pe mine nu mă pot dobori vânturile. Este adevărat că orice vânt mă îndoaie, îi replică trestia, dar nu mă poate rupe. Ha, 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 râse stejarul, ești mică și subțire, nu poți ține piept vântului pe când eu pot. Dacă tu ești mare și puternic, trebuie să râzi de mine că sunt mică și subțire. Natura ne-a înzestrat pe fiecare dintre noi cu alte calități. În aceeași clipă se iscă o furtună, parcă pentru a sublinia spusele trestiei. Vântul sufla cu o putere nemai întâlnită, ploaia cădea în rafale, norii bubuiau pe cer, prevestind că furtuna nu se va termina în curând. De la atâta ploaie, pământul era împipat cu apă. După ce se liniști vremea, stejarul se căsea la pământ cu rădăcinile smulse din pământ. Trestia, în schimb, se ridică încet și se undui lin în adierea vântului ca înainte de furtună. Te poți ridica? Îl întrebă trestia pe stejar, cu părere de rău pentru soarta lui. Nu, răspunse acesta, și îmi pare rău că m-am luat de tine înainte de furtună. Ai dreptate, fiecare avem alte calități.